În apropierea guvernului. Forțele de securitate moldovene s-au regrupat și ele. Liderii opoziției și reprezentanții societății civile se tem de o intervenție în forță a poliției și armatei împotriva tinerilor, mai ales că președintele Vladimir Voronin a amenințat că va fi folosită forța dacă revolta va continua. La manifestațiile de azi de la Chișinău nu au mai fost confruntări violente. Noi vă gândim! Tot poporul moldomnesc se adună! Uitați-vă, tot poporul! La primele ore ale dimineții, forțele de ordine s-au regrupat lângă guvern. În timpul nopții, polițiștii au tras cu gloanțe oarbe ca să preia controlul asupra clădirilor oficiale. Astăzi au apărut și primele speculații privind victimele. Ziarul de gardă scrie că la Spitalul Salvării din capitală a fost dus un cadavru în portbagajul unei mașini. Șoferul a declarat că l-a adus de la protest. Tot ziarul de gardă a anunțat că mai mulți adolescenți răniți în timpul confruntărilor și duși la spital ar fi fost luați de poliție. Părinții acestora nu i-au mai găsit la urgențe și nimeni nu știe unde sunt acum. Jos comuniștii! Jos comuniștii! În timpul confruntărilor de ieri, poliția a arestat 193 de protestatari. Agenția Basa Press a anunțat 200 de răniți, fără a preciza dacă sunt din rândul forțelor de ordine sau al protestatarilor. Președintele moldovean Vladimir Voronin acuză România că e implicată în protestele violente de la Chișinău. Drept urmare, ambasadorul României în Republica Moldova a fost declarat persoana non grata. În toate aceste lucruri, de fiecare dată, și anul acesta încă mai mult, este implicat statul vecin României. Avem și probe, avem și multe alte chestii avem. Astăzi, guvernul o să introducă regimul de viză între Moldova și România. Și a să plătească tot așa cum plătim noi românilor pentru viză. Și terminăm cu jocul ăsta. Astăzi, ambasadorul României în Moldova să fie anunțat persoană non grată. Ministerul Român al Afacerilor Externe respinge categoric acuzațiile autorităților din Republica Moldova privind presupusa implicare a țării noastre în afacerile interne ale acestui stat. Mai a luat notă cu indignare de decizia autorităților moldovene care l-au declarat pe ambasadorul României persoana non grata. Paula Păduraru are detalii. Bună seara, Paula! Ce spun reprezentanții Ministerului despre aceste acuzații de la Chișinău? Bună seara, bun găsit! Ministerul Apărării Externe mai susține că este inadmisibil ca sistemul comunist din Chișinău să pună în spatele românilor și a României toate aceste nereguli interne care se întâmplă la ei. De asemenea, spune că este inadmisibil ca președintele Republicii Moldova să impună vize de intrare în Basarabia românilor. Cu toate acestea, România rămâne pe poziții, spune că în continuare va susține sistemul de gratuitate al vizelor pentru toți cetățenii moldoveni și va susține în continuare și proiectele pentru tinerii care vor să vină să învețe și să se dezvolte în România. Vă reamintesc că astăzi, în jurul prânzului, aproximativ 50 de tineri basarabeni s-au adunat în fața Ambasadei Republicii Moldova și au protestat timp de o oră până când granițele au fost redeschise. Protestele vor fi reluate în aproximativ 2 ore, mai exact în Piața Universității, la ora 20. Paula Păduraru, mulțumesc. Între timp, toate vămile de la frontiera de est au fost deschise. Tranzitul prin Vama Sculeni a fost reluat după ce 150 de studenți care vreau să ajungă în Republica Moldova au protestat pentru că li s-a interzis să intre în țară. Vrem acasă! Vrem acasă! Vrem acasă! Anticipate! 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 Care să se închine și cruzii tăi dușmani, și cruzii tăi dușmani. Pe cine apărați? Pe cine apărați? Pe cine apărați? Nouă ne pasă! Nouă ne pasă! Nouă ne pasă! La Vama Sculeni, cea mai aglomerată de la frontiera de est, situația revine încet la normal. Aproape jumătate dintre studenții care au protestat în cursul zilei au reușit să treacă granița, iar cetățenii moldoveni pot trece fără restricții în România. Probleme sunt însă pe calea ferată dintre cele două țări. A fost închisă acum câteva ore. Tudor Florea este la Vama Sculeni, el vine cu detalii. Bună seara! De ce a fost închis traficul feroviar?
Bună seara! Potrivit părții moldovenești, din cauza unor probleme cu calea ferată. Cert este că trenul internațional Prietenia București-Chișinău și rătur a fost anulat timp de 2 zile, astăzi și mâine. De asemenea, nu circulă nici trenul de mic trafic de frontieră Iași-Ungheni-Prut-Iași. Însă aici, în Vama Sculeni, a fost o zi agitată. Punctul de trecere a frontierei a fost închis oficial la ora 9 și a fost redeschis tot oficial după ora 12, coincidență sau nu, după ce cei aproape 200 de studenți basarabeni au protestat chiar aici în Vamă. Apoi aproximativ jumătate dintre aceștia au reușit să treacă la ei în țară, cu condiția să ajungă în localitățile lor de reședință. Restul s-au întors în Iași, unde pregătesc un nou protest. Tudor Florea, mulțumesc. Presa de la Chișinău a scris în repetate rânduri despre fiul președintelui moldovean. Oleg Voronin e cel mai bogat cetățean moldovean, cu afaceri de sute de milioane de euro. Oleg Voronin controlează industria moldoveană a zahărului, afacerile cu cereale și cele din domeniul asigurărilor. În plus, deține o bancă prin care își desfășoară activitatea toate instituțiile de stat din Republica Moldova, deține agenții imobiliare și firme de construcții. Companiile sale se ocupă și de turism, de furnizare de acces la internet și au un monopol pe intermedierea exporturilor și importurilor agenților economici moldoveni prin firma Transline. Pe lângă acestea, Oleg Voronin are mai multe firme și depozite în România, la Iași și la Vaslui. Înghesuială astăzi în fața poliției.